Cuțâche! Trebuie să dai chestia asta. Cumva... O, da, unboxing de profesioniști, ne-a căzut camera, a fost impresionant. Am scos căcatul ăsta jos. Mai trebuie să tăiem un sigiliu. Numai un pic. Gata, era să mă tai. Da, nu e nicio problemă. Absolut nicio problemă. Bine. Bineînțeles, cartonul ăsta de proastă calitate în care ne întâlnim peste tot. Și mouse-ul. Bă, părea mai mic pe cutie. Adică aici părea că ar fi mărit cumva, dar e chiar cât e pe cutie, adică chiar mai mare. Da. Cablu din ăsta căptușit cu material textil. Ok. Da. Este așa destul de nervantă. Era degetul în cameră. Da, profesioniști, ce vorbim? Ce vorbim aici, frate? Suntem profesioniști. Așa, după cum ziceam, cutia asta de căcat. Și o aruncăm jos. User manual. Și acum am pus și una pe mouse. Da, e greu. Da, suficient de greu, adică nu foarte greu. Cum era mouse-ul ăsta. În comparație cu cel cu ăsta vechi, care nu știu exact ce model e cam atât de mare. Da, tot încerc să mă gândesc ce sunt chestiile astea. Da, nu știu. Hai să zicem cuțitul ăsta de aici. Încă aici. Bun. Și un CD-ul cu ce e CD-ul ăsta? Laser Gaming Mouse. Bine, e probabil un software care nu-i bun de nimic sau ceva. User manual. Dracu, doar un café deci. Ok, revenim în partea a doua în care vedem partea de software a acestui mouse minunat care e destul de comod, adică e chiar foarte comod, ținând, dacă aveți o mână așa mai mare și mai slabă sau mai grasă, depinde. E destul de comod în mână, adică îl ții, ai stabilitate pe el și da, e comod în mână. Nu cred că transpiră, adică acum transpiră fiindcă eu cumva îți veni de afară, dar în fine, dar nu o răbdare. Bun. Ok, am intrat și pe Garage, unde îi la 1.200.000. Eu l-am luat cu 80 de lei. Bine că l-am luat cu reducere. Ce bine pentru mine. Bun. Și avem câteva specificații aici. E dedicat pentru gaming, normal. Are 3400 de dpi, ajustabil în 4 trepte, 8 butoane din care 7 sunt programabile, software pentru programare. Părțile laterale sunt cauciucate, logic că s-o simți la mână, așa, dressing ergonomic, da, logic, și piciorușe din teflon care avem aici și astea care dă schimb după ce se uzează, cele care vin pe el. Bun. Acum să intrăm noi pe... Așa, să vedem mai bine. Bun. Ideea e că eu acum filmez ca un idiot monitorul. Fiindcă mai vreau să vă arăt odată cum arată el pe un mousepad și se mișcă destul de bine. Acum e albastru, era verde când am băgat prima dată. Și... hai să vedem dacă găsim noi driver. Chiar nu contează că nu mai are rost să filmez acum cu ăsta, cu... nu mai are rost să filmez cu Milisection-ul, fiindcă tot e. Bun, așa arată site-ul. Nu contează. Da.
internet. Dar și nu știi, am venit la vor fi nu știu ce da, eu. Deci așa program 1 2 3 4 5 6 7. Da. Nu știu ce program, mai ales organizat cu și da. Așa să facem calculul ăsta. Așa, așa. O facem să vedem următor. Hai mai las 3 deschide. Full setup. Setup. Run. Cât deci cu diferențe. E super frate, e super. Dar cred că face așa mai mult de e ceva. Hai să vedem cum arată software-ul și ce putem face din el. Da. Cam așa arată fereastra. Aici avem DPI 1, DPI 2, DPI 3, DPI 4. Ni se setează aici DPI-ul 400, 2500, 2500 și așa. Acum și la DPI 1 și la DPI 2 și la DPI 3 se schimbă culoarea, dar rămâne tot 2500. Deci da. Eu îl las la 2500. Butoanele programabile 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu știu care 7, fiindcă oricum left și right n-ai cum să reprogramezi. Ai 1, 2, 3, 4 butoane. Astea și astea, care încă nu le-am programat. Bun! Să revenim la filmarea de pe telefon. Așa e pe 1700. Așa e pe verde, pe 3000. Și așa e pe 400. Bine închis. Deci trebuia să mișcă așa. Lol. Da, dar totuși merge pus verde și așa, adică sau așa. Adică merge pus albastru și aici să fie 2500, n-are nimic, nu a nicio treabă. Deci software-ul ăsta e bun, el așa, dar nu prea. Da, bun. Deci, iconiță. Punem aici. Deci, sper că v-am ajutat pe cei care vreți achiziționa acest mouse. Nu, adică nu spun neapărat că vi-l recomand. Eu nu sunt mulțumit de el, la prețul care l-am luat. Da. Asta a fost părerea mea despre mouse și unboxing-ul. Sper că v-a plăcut și... Da. Bun. Salutare, pisăgheleci.